În continuare, premiul Solidaritatea Gheorghe Ciobanu pentru responsabilitate socială în pandemie. Vorbim aici despre 4 laureați implicați în lupta anti-COVID-19 din județele Arad, Hunedoara și Timiș. Și la fel vorbim despre mai multe companii, firme, ambasadori ai excelenței care au susținut finanțarea acestor premii. BlueSys SRL. BlueSys este o companie românească care din anul 2000 proiectează și produce controlere electronice pentru automatizarea proceselor industriale. De 20 de ani încoace, PCL-urile companiei echipează camere frigorifice, frigidere industriale și alte echipamente din industria alimentară produse de lideri ai pieței de specialitate din SUA, Italia, Suedia, Germania, poziționându-le în topul tehnologic al branșei. Dispozitivele dezvoltate de către BlueSys utilizează tehnologiile IoT pentru a oferi sisteme și servicii moderne cu o conectivitate ridicată. Pentru piața românească, compania dezvoltă sisteme personalizate de automatizare a proceselor din industrie. La BlueSys, tehnologia inovatoare și experiența automatizării proceselor sunt aturile echipei de profesioniști, corelate cu tenacitatea și profesionalismul de a fi rezistat de 20 de ani încoace în elita furnizorilor de automatizări de pe dinamica piață din America de Nord. Reprezentant al firmei, diplomat, inginer, Codruț Ianăși, director general de-a dreptul. O altă companie ambasador al excelenței, Albert Holding SRL. E un important grup de companii cu capital privat, specializat în dezvoltarea, coordonarea și implementarea de proiecte imobiliare de diferite dimensiuni pe piața imobiliară. În 2019, Albert Holding a sărbătorit 25 de ani de activitate pe piața din România. În 2020, Albert Holding va atinge o altă etapă importantă: 7.000 de apartamente și case finalizate. Familii noi se vor muta în toate aceste case noi, creând comunități unite în orașele în care își desfășoară proiectele. Portofoliul corporativ include, de asemenea, peste 150.000 de metri pătrați de depozite în care mai mult de 108 companii își conduc afacerile. Grupul Albert consideră că înainte de a investi capital și expertiză, trebuie investită încredere. Crede că activitatea companiei, precum și cultura organizațională a acesteia, ar trebui să se raporteze întotdeauna la excelență. Excelența este așadar valoarea țintă a Albert Holding. Director general al companiei, Alexandru Bercea. Și ambasador al excelenței, Asociația Iancu și Fiii Hunedoara. Gala premiilor Iancu de Hunedoara este probabil cel mai important eveniment organizat de către Asociația Iancu și Fiii Hunedoara, ajunsă în acest an la cea de-a 4-a ediție. Parteneri la acest eveniment sunt Universitatea de Vest din Timișoara, Inspectoratul Școlar Județean Hunedoara și Marea Lojă Națională din România. Evenimentul este unul extrem de important, având în vedere că sunt premiați elevi și dascăli din județul Hunedoara, care au obținut rezultate deosebite la olimpiadele naționale și la concursurile internaționale. Asociația Iancu și Fiii Hunedoara este reprezentată prin domnii Emil Gros și Dorin Cupețiu. Comisia pentru desemnarea laureatului acestui premiu a fost compusă din profesor universitar dr. Marian Mocan, Rotary Internațional, District 2241, România și Republica Moldova, profesor universitar dr. Mihai Gafencu, Fundația Salvați Copiii, Laila Onu, Fundația Pentru Voi, Cosmin Goian, Universitatea de Vest Timișoara și Dan Deac, Asociația Solidaritatea. Prezentarea a 2 dintre laureații acestui premiu va fi făcută de către profesor universitar dr. Mihai Gafencu.
Prezentarea celorlalți doi laureați ai acestui premiu va fi făcută de către profesor universitar doctor Marian Mocan. Îmi face o deosebită plăcere să pot să citesc un laudatio legat de un premiu de solidaritate socială mai mult decât binevenit. El este acordat unui colectiv constituit în cadrul Spitalului Clinic de Boli Infecțioase și Pneumoftiziologie, cunoscut sub numele de Victor Babeș, din Timișoara. Acest spital a devenit cunoscut și apreciat în toată țara prin implicarea în lupta în cadrul pandemiei COVID-19, încă din prima zi a prezenței acesteia la noi în țară. El are 4 secții în componență, 2 de boli infecțioase, dedicate adulților și copiilor, precum și 2 de pneumologie și un ambulatoriu integrat. Mai are în componență un compartiment de recuperare respiratorie, unul de chirurgie toracică, unul de endoscopie bronșică și un dispensar pentru pacienții cu tuberculoză. Implicarea activă a personalului, abordările noi terapeutice, cercetarea academică ce au dublat activitățile colegilor noștri au permis adaptarea rapidă și cu bune rezultate în contextul pandemic al anului 2020. Este unul din locurile unde se pot efectua testarea moleculară real-time PCR, având circuite dedicate acestei afecțiuni, existând și un analizor automat de imunologie pentru depistarea imunoglobulinelor G în cazul pacienților care sunt trecuți prin boală. Ei au aplicat și numeroase tratamente inovatoare. De la bun început au testat medicamente și apoi s-au pronunțat asupra eficienței lor. Au și un compartiment de terapie intensivă, actualmente dotat la cele mai moderne standarde medicale. Din luna martie anului acesta, prin triajul spitalului au trecut peste 2900 de pacienți, fiind internați 2068, iar în secția de ATI 321 până zilele trecute. S-a organizat și activitate în corturi exterioare și o unitate mobilă în curtea spitalului, prin mobilizarea forțelor financiare locale, dar și a unor ONG-uri. Câteva mii de pacienți au apelat la consult telefonic, liniile de apel deservite de către specialiștii din spital. Pentru sprijinirea activităților acestui spital, medicii voluntari și entuziaști, 20 de membri fondatori, au constituit o asociație, Dr. Victor Babeș numindu-se, cu obiective sprijinirea financiară, materială și logistică a serviciilor medicale performante, precum și a învățământului, educației continue, dar și a activității de cercetare. Bunele lor rezultate, comparativ cu alte centre naționale din lupta anti-COVID, se datorează muncii întregului personal, a peste 80 de medici, a peste 100 de asistenți medicali, dar și infirmieri și personal auxiliar. Dar nu în ultimul rând organizării exemplare, cu prezența a 10 de medici rezidenți, din specialitățile de boli infecțioase, epidemiologie, igienă, medicină de familie, precum și mai recent voluntari ai universității noastre din ultimii 2 ani, 5 și 6. Prin declarațiile lor de presă, prin specialiștii din spital, prin interviurile lor, prin reportajele din mass media națională și locală, acești oameni au contribuit decisiv la educația sanitară a populației, la prevenția și combaterea acestei pandemii, precum și actual la pregătirea campaniei de vaccinare anti-COVID. Pentru toate acestea, împreună cu felicitările mele personale, consider că în acest an Premiul de Excelență al Solidarității Sociale trebuie să fie acordat acestui colectiv de vârf al spitalului din urbea noastră, care desigur ne face și pe noi mândri. Loredana Angel, directorul financiar al acestui spital, este invitată să ridice premiul și trofeul. Mulțumesc în primul rând pentru invitație și pentru gândul bun. Este o onoare pe care o faceți tuturor colegilor mei de la Spitalul Victor Babeș, dar și o recunoaștere pentru toți cei care au intrat zi de zi în lupta împotriva noului coronavirus.
Este o luptă crâncenă, este o luptă pentru viață, este o luptă în care am intrat în urmă cu peste 10 luni și pe care o continuăm cu aceeași dăruire. Și vă promit că nu ne vom da bătuți. Profit de această ocazie minunată pentru a mulțumi nu doar organizatorilor acestei gale excelenței, ci și miilor de timișoreni, miilor de români din întreaga țară care ne-au susținut în toată această perioadă în care luptăm împotriva unui inamic pe cât de agresiv, pe atât de perfid. Aș vrea să dedic acest premiu minunat colegilor mei din diversele secții și compartimente ale spitalului. Cu toții îl merită și asta pentru că au ales să intre în această luptă fără să se gândească vreun moment că s-ar putea infecta, că ar putea duce acasă la familie boala și astfel să-și infecteze proprii copii, soți, soții sau părinți. Și din păcate, lupta asta noastră nu se va termina foarte curând. Vă mulțumesc încă o dată în numele colegilor mei, aflați pe baricade, și vă încredințez că nu vom renunța și până la urmă vom câștiga acest război. Totul va fi bine. De această dată, cu o și mai mare plăcere, vom discuta și vom prezenta laudatio pentru un premiu dedicat profesioniștilor din județul vecin, Hunedoara. Premiul de solidaritate socială din cadrul Galei Excelenței Bănățene se acordă doctorului Bende Barna Gavril. Iar a prezenta în fața domniilor voastre cele mai semnificative elemente ale parcursului lui profesional, ce conjuncturează o personalitate frumoasă a unui medic, Bende Barna Gavril, este o sarcină dificilă, dar și prietenesc onorantă. O sumarizare a activității domnului doctor nu este tocmai ușor de făcut, pentru că încercând să o fac, mă găsesc în dilema de a nu ști exact de unde să încep și ce trebuie să omit din istoricul comun de viață. Cam tot ceea ce a făcut doctorul Bende a avut esențiale efecte asupra spitalului în care și-a desfășurat activitatea. El a fost coleg cu noi, a absolvit Universitatea Victor Babeș din Timișoara în 1989, iar din anul 94 devine medic specialist ortoped, practicând această frumoasă meserie în orașul Hunedoara, la secția de ortopedie. În paralel cu activitatea dumnealui medicală, acest medic a avut și responsabilități manageriale și instituționale, fiind unul dintre cei mai longevivi manageri din țară. El a devenit managerul Spitalului Hunedorean în 2005 și a condus timp de 10 ani acest spital. Apoi, în ultima perioadă, fiind directorul medical al spitalului. Domnul doctor se bucură de aprecierea unanimă a colegilor, a medicilor rezidenți, a tinerilor colaboratori, precum și a colegilor de aceeași breaslă din alte localități, printre care mă și aflu, cărora le-a dat mereu dovadă și model de profesionalism, de dragoste pentru medicină, de seriozitate în pregătire, cu deschidere spre nou și, nu în ultimul rând, un spirit de echipă. Sub conducerea domnului dr. Bende, Spitalul Municipal din Hunedoara și-a schimbat numele în Spitalul Dr. Alexandru Simionescu, captând astfel identitate și o recunoaștere a mediului medical, dar și universitar din zonă. Datorită proiectelor dumnealui propuse și duse toate până la capăt, cum ar fi renovarea saloanelor după normative UE, dotarea spitalului cu aparatură performantă și crearea de noi locuri de muncă cu introducerea de noi specialități, spitalul acesta a devenit unul dintre cele mai apreciate spitale din regiune și unul dintre cei mai mari angajatori din zonă, cu peste 1200 de angajați. În toată această perioadă, doctorul Bende a dat dovadă de umanism, de spirit de sacrificiu și de colegialitate, mai cu seamă dovedită în ultima perioadă, în lupta din pandemia SARS-CoV-2, unde doctorul Bende a condus corpul medical în calitate de director, dovedind o mare responsabilitate, curaj și fermitate în decizii, conducând cu succes această imensă bătălie pentru viața și sănătatea semenilor noștri, iar premiul acesta vine în modul cel mai firesc. Îl felicit și îl chem alături de noi. Bună ziua tuturor! Mulțumesc frumos colegul meu Mihai. Noi am început împreună undeva de mulți ani
primii pași în manageriatul spitalelor cu alți colegi. Ne știm de foarte mult timp. Mulțumesc frumos pentru prezentare. Mulțumesc organizatorilor care au făcut posibilă această gala a excelenței bănățene cu toate problemele care le-a dus pandemia în acest an. A fi apreciat este un lucru și un sentiment frumos, nobil, care te face să pui și mai mult suflet, să încerci să-ți depășești limitele, să-ți iei alte țeluri, să-ți iei alte lucruri faine să le faci pentru viitor. Am făcut și până acum, dar n-am putut să o fac singur decât cu ajutorul multor oameni minunați care au fost în jurul meu și au avut încredere în mine, m-au apreciat și am ajuns la o finalitate. Cu ocazia asta vreau să mulțumesc acestor oameni, vreau să mulțumesc cadrelor medicale din Spitalul din Hunedoara care au fost alături de mine și cu care am reușit să facem lucruri frumoase. Vreau să mulțumesc familiei care au fost alături de mine, am o soție și un copil, amândoi, toți trei de fapt suntem absolvenți ai Universității din Timișoara de medicină și toți lucrăm în aceeași profesie. A fi medic este o profesie nobilă, este destul de... Adică profesia de medic are și multe recompense și n-aș vrea să... De departe, cea mai mare recompensă vine în momentul în care mă uit în ochii pacienților și îi văd mai sănătoși, cu speranța unui mâine mai bun și îi văd mulțumiți că au fost tratați uman într-un spital decent. Astea au fost lucrurile pe care m-am bazat și care am reușit să le realizez la Spitalul Municipal din Hunedoara. A spus colegul meu că se numește dr. Alexandru Simionescu, a fost un ortoped de vază în zona de vest a României și cu cinste spitalul îi poartă numele. Avem un colectiv de medici tineri care îmbină profesionalismul și experiența celor mai în vârstă cu ce aduc nou de pe băncile școlii cei tineri. Vă mulțumesc frumos pentru acest premiu și sper să nu vă dezamăgesc nici pe viitor. Vă mulțumesc! Îmi face o deosebită plăcere să anunț câștigătorul din Arad al premiului de responsabilitate socială și anume domnul doctor Gheorghe Domșa. Arădeanul Gheorghe Domșa, unul dintre cei mai activi și competenți lideri din domeniul medical, este în această perioadă coordonator al grupului de suport al Spitalului Județean pe perioada pandemiei, în lupta cu temutul SARS-CoV-2. Medicul Gheorghe Domșa este de foarte mulți ani președinte director general al Casei de Asigurări de Sănătate din Arad. Gheorghe Domșa s-a născut la data de 22 februarie 1958. Din anul 1985 este licențiat al Institutului de Medicină și Farmacie Cluj, a urmat apoi cursul la Open University Business School London și este doctor în științe medicale. Este participant activ în grupurile de lucru de pe lângă Ministerul Sănătății și finanțate de Banca Mondială pentru elaborarea contractului cadru și a contractelor de furnizare de servicii medicale în sistemul asigurărilor de sănătate. De asemenea, este participant activ în grupurile de instruire în domeniul asigurărilor sociale de sănătate organizate de asociații de specialitate din România, Banca Mondială, FARE și Ministerul Sănătății. Dr. Gheorghe Domșa este trainer al Casei Naționale de Asigurări de Sănătate privind instruirea și dezvoltarea performanțelor profesionale ale angajaților acesteia. Este șef de lucrări la Catedra de Sănătate Publică și Management Sanitar la Facultatea de Medicină din cadrul Universității Vasile Goldiș din Arad. Cetățean model prin comportament socioprofesional, lider respectabil în mandatul căruia Casa de Asigurări de Sănătate din Arad a fost pilot în multe din programele Casei Naționale de Asigurări de Sănătate, Gheorghe Domșa este un om implicat în viața comunității și un profesionist desăvârșit, care a reușit, mai ales în această grea perioadă, să coordoneze cu succes înființarea unui spital de campanie, dar și să contribuie decisiv la administrarea spitalelor cu suport COVID din municipiul și județul Arad, asigurând de asemenea o legătură solidă și umană între pacienți, personalul medical, instituțiile implicate și administrația locală. În semn de recunoaștere și prețuire pentru realizările profesionale deosebite prin care a contribuit la ridicarea prestigiului municipiului Arad, precum și pentru dedicarea cu care s-a implicat în prevenirea și combaterea efectelor pandemiei de COVID-19,
fiind coordonatorul direct al grupului de suport pentru Spitalul Clinic Județean de Urgență în pandemie, președintelui director general al Casei de Asigurări de Sănătate Arad, Gheorghe Domșa, i s-a conferit în vara acestui an și titlul de cetățean de onoare al municipiului Arad. Felicitări, domnule doctor Gheorghe Domșa, vă rog să veniți să vă luați premiul. Bună ziua! Mulțumesc foarte mult pentru faptul că am fost nominalizat și premiat cu ocazia acestei gale. Sunt emoționat în primul rând pentru că eu reprezint întreg corpul medical din județul Arad, sau măcar sper să se întâmple așa. Este un premiu care îl merită cu prisosință absolut tot corpul medical din județul Arad, care în anul 2020, un an greu și dificil, s-a străduit să aducă zâmbetul pe fețele cât mai multor pacienți care, din păcate, au suferit de această cruntă boală. Noi credem că am reușit să facem aproape tot ce se poate face, ca numărul celor care au fost salvați și îngrijiți de către sistemul sanitar din Arad să fie cel mai mare. Nu am reușit în totalitate, poate că am fi putut să facem mai mult, poate că am fi putut salva mai mulți, dar anul 2020 a arătat niște lucruri. Faptul că suntem vulnerabili în fața bolii, faptul că sănătatea este un bun de neprețuit, faptul că sistemul sanitar trebuie reformat și adecvat multor provocări. Criza COVID este o provocare la care sistemul sanitar pentru care nu a fost pregătit și de asemenea ne-am arătat un lucru foarte frumos și demn de admirat, aceea că există foarte multă solidaritate umană, nu doar între semenii din același județ, între semenii din marea majoritate a regiunilor. Noi în perioada aceasta conlucrăm foarte bine cu județele apropiate, cu Timișu, cu Carașu, cu Hunedoara, făcând schimb de opinii, făcând schimb de medicamente uneori transferând bolnavi pentru tratamente și asta ne-a arătat că cel mai mult contează în fața unei crize mari, ca cetățenii, profesioniștii să fie solidari. Le mulțumesc tuturor celor din Arad care au participat la această luptă imensă, care încă nu s-a sfârșit și sper ca la cele din urmă noi să fim învingători și să-i dăm de capăt. Vă mulțumesc încă o dată foarte mult. Ca și președinte al comisiei care a desemnat câștigătorii Premiului de Responsabilitate Socială, îmi face o deosebită plăcere să anunț laureatul acestui premiu, și anume Clinica de Anestezie Terapie Intensivă a Spitalului Clinic Județean de Urgență Pius Brânzeu din Timișoara, condusă încă din anul 2002 de domnul profesor dr. Dorel Sândesc. Este cel mai mare serviciu de profil din vestul României, cu 70 de paturi, asigurând îngrijirea celor mai grave cazuri dintr-o întinsă zonă geografică a țării. Înființat în anii 70 de pionierul ATI din vestul țării, profesor dr. Aurel Mogoșanu, clinica ATI a crescut și s-a dezvoltat ulterior sub comanda profesorului dr. Dorel Sândesc încă din 2002. Implicarea clinicii ATI se face la nivel didactic, unde a contribuit în mod esențial la procesul de modernizare a învățământului de specialitate ATI, se face la nivel de cercetare, este centrul de cercetare cel mai activ în domeniul său la nivel național și se ocupă și de partea de dezvoltare, unde pe lângă proiectele locale, prin profesor dr. Dorel Sândesc, a inițiat câteva proiecte majore care au contribuit la modernizarea specialității ATI la nivel de România. Contribuția Școlii Medicale Timișorene de ATI a fost recunoscută la nivel național prin alegerea reprezentanților ei în cele mai înalte funcții de conducere. Profesorul dr. Aurel Mogoșanu și profesorul dr. Dorel Sândesc au fost președinți a acestei asociații, iar conferențiar dr. Ovidiu Betrag este secretar general al Societății Române de Anestezie și Terapie Intensivă. Clinica ATI azi premiată a contribuit în mod definitoriu la dezvoltarea medicinei timișorene și a celei românești printr-o serie de programe naționale de sănătate, care au contribuit la dezvoltarea mai multor specialități medico-chirurgicale, cum ar fi neurochirurgie, trauma,
arși, chirurgie vasculară periferică, gastroenterologie, ortopedie, radiologie, neurologie, cardiologie. De asemenea, a inițiat construcția prin programul cu Banca Mondială unui complex în cadrul Spitalului Județean de Urgență Timișoara, care va conecta cele 3 clădiri deja existente și va include structuri majore pentru spital, unitate de primiri urgențe, bloc operator, anestezie și terapie intensivă, centru de mare arși și o pistă de elicopter pe platforma de pe acoperiș, obiectiv unic la nivel național, aflat în faza de contractare a construcției, pentru care Spitalul Județean Timișoara a fost distins anul acesta ca și Spitalul Anului. Datorită rezultatelor obținute de profesor dr. Dolen Sândesc și de colectiv, acesta a fost ales în câteva funcții înalte ale celor mai importante societăți științifice internaționale de profil. Membru în Comitetul Executiv al Societății Mondiale de Anestezie, membru în Consiliul Societății Europene de Anestezie, membru în Consiliul Societății Europene de Terapie Intensivă. Clinica ATI din Timișoara este în prima linie a luptei cu pandemia COVID, având cel mai mare număr de locuri anti-COVID din Timișoara. Pe lângă uriașul efort de îngrijire a pacienților critici COVID, Clinica ATI s-a implicat în realizarea și implementarea unor proiecte majore de creștere a capacității de răspuns al secțiilor ATI și a întregului sistem sanitar pe plan local și național. Asociația pentru Anestezie și Terapie Intensivă Aurel Mogoșeanu din Timișoara, care este o componentă a clinicii, am putea spune, a inițiat în pandemie o campanie națională importantă, și anume România are nevoie de terapie intensivă, care a determinat un val impresionant de solidaritate la nivel național. Felicitări, domnule profesor dr. Dolen Sândesc, pentru tot ceea ce ați făcut și pentru modul în care ați condus această importantă unitate cu care cu toții ne mândrim. Vă rog. Dragă domnule profesor Mocanu, vreau să vă mulțumesc dumneavoastră și organizatorilor pentru această distincție deosebită, de care mă bucur, pentru că rămânem copii, nu-i așa? Și vedem asta mai ales atunci când primim premii. Trăim aceleași emoții ca în copilărie, când eram premiați, iar acesta este un premiu foarte, foarte frumos, pentru că este acordat, așa cum ar trebui să fie acordate premiile, cele mai multe dintre ele, unui colectiv. Deci nu este acordat unui om. Și în domeniul nostru al medicinii a dispărut, a trecut vremea în care te poți iluziona că poți să ai o vedetă unică care să facă ceva. Nu se mai poate face nimic de către un singur om și din acest punct de vedere exprim bucuria acestui colectiv mare, un colectiv care nu doar că a adus această luptă acolo în clinica ATI, unde avem cele mai multe paturi ATI COVID din zona de vest a țării, dar care a ajutat și alte centre, fiind un colectiv mare cu foarte mulți medici tineri, specialiști, rezidenți. Peste 30 dintre ei au ajutat și alte spitale. Avem medici la Spitalul Victor Babeș, la Spitalul Municipal, avem la Lugoj, dar avem și în afara județului, avem la Turnul Severin, la Orșova, la Ploiești, de care s-a vorbit atât de mult. Ținem, de fapt, noi, jumătate din personal a fost asigurat de noi și este una din efectele secundare pozitive, ca să folosesc un termen medical, al unei încercări atât de grele. Această criză teribilă, mondială, a determinat, într-un mod fericit, aș spune, o reacție de solidaritate în rândul personalului medical și chiar sunt studii psihologice făcute în cadrul clinicii noastre care au surprins pe psihologi pentru că, comparând rezultatele cu un an înainte de criză, cu cele din plină criză, după vreo 3-4 luni de criză, au rămas șocați că, de fapt, pare că această criză ne-a vindecat de unele tare psihologice de grup. Am devenit mai puțin egoiști, mai puțin cinici și mai solidari. Este un răspuns remarcabil care trebuie totuși luat în seamă într-o perioadă în care vedem că în unele țări în care sistemul sanitar este mult mai bine pus la punct și ultimul exemplu este cel din Suedia, în care știm că se spune deja că medicii din ATI încep să-și dea demisia, că sunt condiții foarte grele și nu mai fac față. Iată că noi, care lucrăm în cele mai grele condiții, fiind
sistemul sanitar cel mai prost finanțat din Europa de când suntem noi în Europa. Iată că personalul nu a cedat, dimpotrivă a devenit solidar și acest lucru este important. Probabil că și experiența de a lucra în condiții grele ne-a ajutat foarte mult, pentru că noi suntem pe front tot timpul, de aceea și festivitatea asta este una aparte. E frumos, e la finalul anului, dar premiați niște luptători într-un război care nici vorbă să se fi încheiat, ba chiar a ajuns acum la o dimensiune maximă, în ciuda unor cifre liniștitoare promovate de oficialități, din păcate în contextul ăsta politicianist, dar adevărul nu este ăsta. Adevărul este că suntem într-un vârf al crizei și putem să mergem, din păcate, și mai sus și dacă, iată, pensiunile sunt goale, de sărbători reanimările sunt full booked, avem chiar și listă de așteptare, dar suntem, da, cum spuneam, luptători și vom face tot ce putem să ajutăm semenii noștri. Este o zonă despre care e bine să ne gândim din când în când ca să devenim mai buni la suflet. Cum spunea cineva, că e bine să te plimbi din când în când prin cimitire, să-ți dai seama că acolo vei sfârși și tu și de asemenea cred că ar fi bine să vizualizezi măcar ce înseamnă terapie intensivă, acel front real în care niște luptători se luptă cu moartea, ținând în brațe niște oameni super infecțioși, luptând în condiții foarte grele, este o realitate. Și am văzut că unii oameni realizează ce e acolo prin faptul că nu dau voie personalului de la ATI să intre în buticul lor, de la colț, pentru că el este frică să nu infecteze. Da, ceea ce facem acolo este cu totul și cu totul aparte, este șansa noastră, pe de altă parte. Această profesie care e definită ca și cea mai grea, cea mai stresantă, cea mai traumatizantă dintre toate profesiile care există în lume, profesia de ateist, cu cel mai mare grad de depresii, cu cel mai mare grad de tentative de suicid sau de toxicomanii dovedit în studii internaționale. Această profesie tocmai este și motivul pentru care câțiva nebuni o fac, pentru că nicăieri nu poți să ai senzația mai intensă, mai directă, că tu contribui la salvarea de vieți omenești. Asta este miza activității tale și uneori rezultatele, succesele depășesc rațiunea medicală, făcându-te să te gândești și să vezi, de fapt, că suntem într-o zonă și a miracolelor. Eu de multe ori zâmbesc că oamenii spun, dar de ce nu se mai întâmplă minuni ca în Biblie, unde umblau șchiopii, vedeau orbii înviat din morți. Și eu le spun, veniți la reanimare și o să vedeți că aceste lucruri se întâmplă, noi le vedem zilnic și este extraordinar să-ți dai seama că salvezi niște oameni și nu-i salvezi doar tu. Este încă mai mult să te gândești că o forță superioară, divină, intervine și tu faci parte din acel miracol. De aceea, această profesie ne oferă recompense în ea însă și noi vă mulțumim pentru toate aceste aprecieri. Noi suntem, de fapt, pentru societate și cred că asta e una din lecțiile crizei, o arcă a lui Noe. Vedeți că acum toată lumea caută disperată un loc în această arcă a lui Noe și două lucruri sunt sigure și cu asta închei. Iată, vedem că dezastrele au însoțit societatea omenească de la nașterea ei, potopul, arca lui Noe, până în zilele noastre și n-am putut să le evităm în ciuda progresului extraordinar. Ba mai mult, cred că am adăugat câteva redutabile, producție proprie, pericolul nuclear, poluarea, încălzirea globală. Și a doua lecție este că Noe, când și-a făcut arca, nu ploua deloc. Și noi trebuie să învățăm, pentru că, iată, acest dezastru ne-a prins cu arca lui Noe nepregătită total. Noi a trebuit să o construim din mers și societatea trebuie să înțeleagă și poate că asta e esențial, cât de important este cu adevărat sănătatea, nu doar ca o formulă de salut, al cărui conținut l-am uitat și să-i dăm importanța cuvenită. Vă mulțumesc!